partea a patra. Fără noi bagaje. Stai puțin să-mi bag și ceva bagaje. Ok. Deci pe pacienții îi durea mingile și asistentele primeau banii ca să ce? Adică le mai dă de la rute ca să tai coaca de la pâine. Tu începi cu desertul, aia sunt cremuri de pui. Da, încep cu desertul. Foarte bun. Ce este? Nu avea nevoie de Paris, fiindcă se întorcea, dar ea a mâncat din astea. Mulțumesc, doamna. Opa, îi place, mănâncă pacienta după 70 de minute. Deci ea avea jeleu. Dar mie nu să-și ofere marmeladă. Cred că e jeleu, nu mâncau pâine. Sucul meu. Foarte, foarte bun, îmi place. O să mânc o dată. Așa. Începem. S-a făcut și dimineață, fiindcă ea de noapte începe lucru. Adică trebuie să îngă dimineața, de aia se duce în timp sarea ca să nu întârziem. Întârzia, dar să nu întârzia așa o oră întreagă. Așa că da. Bună, copii! De care mi-am uitat eu în tren, ca de ok, să scăpăm de el mai repede. Așa, scuzați. Stația 5, 105, strada 899, strada Bivulescu. Aici este. Stați puțin. Da. Să merg să-mi iau așa ceva. Supă. Ok. Doamne. Biletul meu jos mi-a căzut. Trebuie să-l pun aici. Trebuie să rămân acolo, mă rog. Uite o cafea. Ascult, domnul Borumbel, dumneavoastră ați băut-o. Banana. Bună ziua, doresc și eu un sandwich. Și un suc. Oricare. Și o gogoașă. Sau și puneți-mi-le la pachet. Și o brioșă. Ok, orice din meniuri, dar nu contează cu ce. Exact. Și o cană cadou. Mulțumesc. Cană, vă rog. Ok. Bine că aici vând lucruri pe gratis. Că altfel mă dădeam în bară. Bună ziua, aici să rămâneți voi puțin, ca să vă luați, da. Mulțumesc, cu plăcere. Sunt puțin cam la dietă, da. Vezi că ți iau tot și ochelarii. Chiar, care? What? Ochelarii să spargi, ok. La revedere.
Am făcut și rost de pachet. Am întârziat maxim 1 minut. Deci să mă duc repede. Treceți la partea a 5-a sau a 6-a? Nu, a 6-a. Cred. Nu știu, la următoarea parte, că am uitat.